Hai la tati. Hai mergem la tati? Hai la tati. Hai. Nu acolo, mama, nu. Hai, hai, hai. Hai de bici, hai. Hai la mama, hai la mama. Oh, caro, mama, mergi. Hai la tati, mergem la tati? Ce viteză a prins. Hai la tati, hai. A adus acum un telefon. Ia uite, mă. Hop, nu cădea. Nu, că nu. Le-a repetat. Să-ți cumperi rău. Să cumperi rău în ce sens? Deci are iPhone-ul ăla care... A, nu, n-are. Are iPhone-ul ăla care este de 800 de euro.